Salutare dragilor! Am revenit cu un nou video și astăzi vreau să lansez o provocare. Dar înainte vreau să vă dau puțin context. În urmă cu câteva săptămâni m-am reapucat de rutina mea veche din vară. Trezitul la 5 dimineața cu chestiile mele productive, cititul, sportul, meditatul și așa mai departe. Și mă întrebam, băi, cum pot să revin la rutina asta? Pentru că am mai încercat de mai multe ori de când m-am lăsat și nu am reușit. Efectiv, nu am reușit să mă mențin la ora 5 dimineața. Ok, am reușit o zi la 5 dimineața, apoi la 7, apoi la 6 jumate, dar nu am fost constant. Și asta a fost o problemă mare. Pentru că în cele din urmă n-am mai făcut-o deloc. E bine, ce am zis? Trebuie să mă expun în fața oamenilor. Așa că am zis că o să postez pe grupul meu de Facebook în fiecare zi dimineața când mă trezesc. Și astfel am o reținere. Știu că trebuie să postez în fiecare dimineață, altfel voi dezamăgi câțiva oameni. Și chiar dacă nu dezamăgești pe nimeni, nu despre asta este vorba. Aveam zile, deci vorbesc treabă serioasă, aveam zile în care mă trezeam la 5 dimineața sau așa, ceva de genul, și efectiv nu voiam să mă ridic de pe pat. Dar mă gândeam, băi, trebuie să postez pe Facebook, trebuie să postez pe Facebook, m-am provocat eu și trebuie să postez. Și mă ridicam. Asta era singura mea sursă de motivație și am zis, ok, mă ridic. Și apoi nu mai aveam treabă. Din moment ce te ridici de pe pat, nu mai ai treabă, nu te mai pui înapoi, te pui la treabă. Și m-am lansat o provocare în urmă cu câteva zile de a posta pe TikTok în fiecare zi în timp ce sunt la antrenament. Astfel, mi-am lansat oarecum două provocări, pentru că mă lăsasem oarecum de calistenice și atunci am zis, hai să mă provoc în timp ce fac altceva, deci oarecum două provocări. Pentru că dacă vreau să fac un TikTok, trebuie să fiu la antrenament. Și dacă vreau să fiu la antrenament, o să fac un TikTok. Deci amândouă se leagă. Și vreau să spun că de obicei, momentan merge foarte bine, am chiar și în draft niște videouri care vor urma să fie postate. Deci oarecum lucrurile merg foarte bine cu această expunere. E foarte important să ne expunem oamenilor. Pentru că asta oarecum ne motivează pe noi, pentru că apoi o să ne întrebe, băi, dar tu n-ai mai făcut ce ai zis că faci, știi? Te simți oarecum prost și vrei din nou să mai încerci, știi? Adică nu te lași. Știi că ai pe cineva acolo. Și dacă n-ai pe nimeni, sunt eu aici pentru tine. Dacă simți că nu e nimeni lângă tine, și chiar dacă e, oricum sunt aici pentru tine. Dacă vrei să începi, fă-o chiar acum. Asta e și provocarea. Vreau să te provoc să te provoci. Cum sună asta? Și îți promit că voi fi acolo lângă tine în procesul ăsta prin care vrei să treci, prin provocarea pe care ți-o lansezi, și o să fiu alături de tine în fiecare zi, doar ca tu să reușești. Înseamnă foarte mult pentru mine ca tu să reușești. E așa ca o provocare înainte de sărbători, ca de sfârșit de an, și îți promit că lucrurile se vor transforma pentru tine doar în bine dacă îți dai o provocare și te menții la nivel ridicat. Așa că, ce mai aștept? Hai, fă-o chiar acum!